Ia stai puțin. Ce ai? Ce-i cu mine? Mă las să-mi fac treaba? Ce faci cu ăla? Ia baga. Eu bagi? Niciun eu bagi. Eu bagi tu. Of. Turturica. Haide, ce faci? Ține asta. Hai, mă! Îmi pricine paharul ăsta? Islac și ramac. Uite la el. Uite, camera aia îți bate direct în cur. S-a lăsat mai jos. Ba, nu mie. Eu nu cu dădeam pantalonul jos. Dacă s-a dus pe Ce să curul meu. vadă? Dacă s-a dus pe curul tău. Așa-i face lui Tatiana, Doamne. Lui Liliana, știi cât râdem seara când ne băgăm în pat? Stau și eu? Da, și tu. Tatiana, ești la o țigară? Mă privești dacă îmi dai cu mâna pe el acum. Păi îmi ții companie mie. Haide, bine. Până plec asta faci. Unde să pleci? La mine. Deniso. Nimic, las că... A? Nu, nimic. Copilul. Nu, să ne uită la el pentru pereți. Am înțeles să facem. Unde duci? Nu, să-mi faci și mie calmea la cap aici. Dar nu stai bine. Nu știu că-mi bagi cotul în ochi. Vezi că bagi cotul în ochi, umărul. Te rog frumos, ai putea să nu mai îmi bagi umărul în ochi? Mai ok decât... Vezi tu. Pe lângă drum, pe lângă gard. Mai rog să-ți fac? Nu, mai fă masaj, nu-ți facem pacientă. Te plătire? Nu. Am crezut că vrei. Nu-mi doare capul ăsta. Eu-ți fac, dar hai să stai cumva. Să stau și eu bine, nu așa. Stai tu bine și stai eu la tine. Stai și că n-am noroci la degetul ăsta. Sau pe spate sau pe față? Uite că stau așa pe spate. Nu. Lasă și că mă faci... Păi nu, cum să te mai fac? Capul. Nu, păguriță, trebuia să stai invers. Faci cum ți-am zis eu la spate. Dar tu vroiai aici. Hmm? Tu vroiai aici. Hai să-mi pun șoperul ăsta.
De ce? Te doare? Mhm. Băi, Nu, dar spatele meu e sensibil, știi? nici n-am forță. Mm.